sim, da. È molto tale. Prieteni, schimb priza asta. Asta era aia veche și o schimb cu asta. Și uitați că mai am puțin. Bam, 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 cam complicat, că n-am stripper, am scule puține, n-am drill, am decât și rubelniță. Și aia e. Sunt pe final acum, prieteni, dar îi luăm curentul iar. Dar noi curentăm, prieteni. Ăla e. O schimb asta și mai am una acolo de schimbat. Dați așa, prieteni. Lăsăm șuruburile. Să le scop astea vechi. De fapt, să le pun tot pe alea vechi șuruburile. Sunt mai lungi. N-am drill. Drill-ul e o bormașină aia. Și am un chinui cu asta. Dar ce să fac? Să le pun pe astea mai lungi, ca să prindă priza, prieteni. Asta e bluza care am cumpărat-o, prieteni. TikTok de la Nike, prieteni. Providența. Acolo sunt mai multe fire mai înghesuite. O să văd cum mă descurc. Bă, da, aici ce facem? Cam greu aici. Băgăm pe gaură, prieteni, dacă ne pricepem. Aici e șurubiță dreaptă. Aici am venit bine. Chinuială cu șurubență dreaptă, stea. Aveam drill-ul ăla, băgeam zzz, zzz, și aia era. Mamă, cât am de dat. Ai, mă, băiatule, că se poate, mă. Tu l-ai, Doamne. Hai că nu mai am până acum. Firele scurte, prieteni, dar tot reușesc. Să
dacă ajunge șurubul, știu că ajunge, că dacă ăla a ajuns, o să de ce n-ar ajunge. Să vedem acum, acuia. Dăm pe găurică. Se prinde cât de cât. O să stea fix aici. Sunt la probă acum, prieteni, când mă duc la Colorado, încep lucrări cu fratele meu. Cu game. Revin după aia ca să-mi filmez o oră, când schimb eu priza, pentru că n-am scule. Prieteni, sunt pe final acum, am găsit un șurub de ăsta de dryer, ăsta lung, ăsta, ia uite, prieteni, era prea scurt. La priza aia dinainte, nu știu cum ținea, dar vreau să fac treabă bună, prieteni, ca ce m-a învățat Gabe, profesorul meu. Fratele meu m-a învățat să fac lucruri de calitate, prieteni, aici în America. Înțelegeți? Strâng bine priza, nu așa la mișto. Înțelegeți, prieteni? Și aici încă puțin. Așa, mă, băiatul. Că nu se miște. Pune capacul. Am două șuruburi și am terminat, prieteni. Linie dreaptă, șurubul. Doar am învățat, prieteni. Uitați, prieteni, stați! Îi dăm drumul de la panou. Să vă arăt panou, vă arăt după aia. S-a aprins beculețul. Hai că se vede. Uitați, beculețul e aici. Băgăm în priză. Am făcut proba, prieteni, că n-am alte scule decât așa. Și ia să vedem. Dacă apăsăm pe asta aici, trebuie să sară. Ați văzut? Deci a sărit. Și acum apăsăm din nou. Dăm resetare. S-a aprins, prieteni. Ia uitați. Bam, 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 bam. Una bucată priză, prieteni. Și mai am pe asta care am scos-o de aici, cu mai multe fire. O rezolv și pe asta, prieteni, că mi-am adus aminte cum se face treaba. I-am trimis un mesaj lui Gabe, dar el este foarte ocupat. Și am găsit că de aici se oprește curentul. Bam, bam. Că nu mai știam, prieteni. Dar mi-am reamintit. Vedeți ce înseamnă să ai un profesor? Nu îți mai spune încă o dată. Ai văzut odată și așa rămâne. Mersi, Gabe, că nu mi-ai dat răspunsul. Hai, bam, bam. Da, drumul la cameră. Să arăt puțin și de la priza asta de aici. Dau asta la o parte. Desfac șuruburile astea, desfac firele. Cu șurubei, n-am ce să fac. Aia e chinuială. Dar n-am ce să fac. Și astea albe, neutral. Și împământarea, prieteni. Am nevoie de șurubența dreaptă.
Ăla e. Acum trebuie să-l dau jos, prieten. Haideți să facem puțin. Puțin complicat, prieteni, că dacă n-am scule, ai... Hai, mă. Op. Ăla e. Hai că revin după aia cu filmare, prieteni. Așa filmez prea multe minute. Cu lucrarea gata făcută, da? Revin. Ia uitați, prieteni. Eu zic că a rezolvat problema. Mă duc să dau drumul la panou. Ați văzut că nu se aprindea nimic. Atât se aprinde un LED verde. Deci ăla e. E bine așa. Pe asta l-am schimbat. Hai că e bine. Oprim curentul. Bam, bam, bam. Ca să pună și șuruburile și... Aia e. Bam, bam. Prieteni, asta e finalul. Am fixat priza aici. O să vină bine. Am băgat șuruburile și doar le strâng. Fixez frumos și jos aici. Nu știu dacă mă văd cum trebuie. Hai, mă, mai întâi. Hop, hop, hop. Mă înduim puțin așa. O să vină bine. Și o strângem, prieteni. Ține cu mine capacul. Păi ăla e. De la mama lui. Am două șuruburi și am terminat problema, prieteni. Și că mă vine bine cu... Să meargă la mână, prieteni, și pe mă șurubelniță. Sunt șuruburi de alea mici. Încă puțin. Până rezolvăm problema. Ce sunt prea scurte? Prieteni? Hai să-l păcălim. Cumva. Încă am
păcălit. Și pun și pe ăsta jos. Și aia e. Gata, prieteni. Hai, îi dăm drumul. S-a aprins. Băgăm becul. Ups. Aici se aprinde. Ceva e neregulă. Ceva nu merge. A căzut acolo. Mai desfacem o dată.